În videoclipul de astăzi vom vorbi despre o mașină extrem de rară. Numele acesteia este Mercedes-Benz SLS AMG. Mașina a fost în producție doar 4 ani, între 2010 și 2014, și a fost produsă în doar puțin peste 2700 de bucăți. Fiind o mașină cu caracteristici superioare și de preț, majoritatea acestora au fost comercializate pe piața americană. Automobilul venea să înlocuiască, spun eu, mai frumosul Mercedes-Benz SLR McLaren și mașina nu a mai avut un locuitor până în ziua de astăzi, motiv pentru care prețul său ajunge la valori astronomice. Mașina a fost asamblată în două configurații de construcție, coupe și roadster, adică cu caroserie deschisă. Deși la prima vedere pare o mașină cu motorul plasat în față, vreau să știți că vă înșelați. Capota motor are o lungime considerabilă, tocmai pentru că motorul este așezat central, în spatele punții față, și de aici această imagine. S-a apelat la acest concept pentru a reuși o cât mai bună organizare a maselor și pentru a oferi mașinii o dinamică superioară. Transmisia se realizează pe puntea posterioară pentru același motiv expus mai devreme. Mașina are doar două locuri, iar deschiderea portierelor se face în sus, în inconfundabilul stil Goldwing specific Mercedes. Modelul se încadrează în clasa Grand Tourer, lucru specificat și în denumirea SLS, care înseamnă Super Light Sport. Motorul ce echipează mașina este nimeni altul decât M159, un monstruos V8 aspirat de 6,2 litri, ce generează o putere aflată în plaja de 543-622 de cai putere. Modelul a fost construit de asemenea în serie foarte limitată și cu motorizare full electrică și putea oferi puteri și mai mari, ce ajungeau la 741 și chiar 805 cai putere. Versiunile termice aveau o transmisie de tipul DCT cu 7 rapoarte din producția Getrag. Deși avea un motor cu dimensiuni așa de importante, greutatea mașinii nu depășea 1,6 tone, acest lucru întâmplându-se și datorită construcției de aluminiu a caroseriei. Aceasta lua naștere în uzina Magna Steyr din Graz, Austria, apoi era transferată în Germania pentru montajul final. Suspensia avea un concept de design complet dedicat curselor, având o suspensie de tipul Double Wishbone cu brațe de aluminiu forjat, având amortizorul și arcul în interiorul brațelor. Acest sistem de suspensie se aplică atât punții din față cât și cele din spate. Frânele erau pe disc ventilat cu dimensiunea de 390 de mm pentru față și 360 de mm în spate. Etrierii aveau numai puțin de 6 pistonașe pentru față și 4 pentru spate. Iar dacă totul nu ar fi fost suficient, mașina putea veni chiar și cu frâne carbon ceramice de 402 și respectiv 360 de mm. Mașina avea un consum combinat în jurul valorii de 13 litri la sută și trebuie să recunoaștem că nu era deloc unul mare. La așa pachet mecanic, performanțele erau năucitoare, mașina atingând 100 de km la oră în numai puțin de 3,8 secunde, iar viteza maximă depășea ușor 300 de km pe oră. Astfel, nu mai miră pe nimeni că mașina a fost aleasă în acei ani să aibă rolul de safety car în tumultoasa lume a Formulei 1. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă vă place ceea ce fac, aștept un like și, de ce nu, un subscribe.